Salutare tuturor, numele meu este Ștefan și bine v-am regăsit la un nou episod din agar.io. Astăzi suntem singuri, mai bine este ceasul, nu știu, vreo 7-8. Da. Bun. Deci nu înțeleg de ce... Nu înțeleg de ce nu mai dau de nimeni, adică, frate, înainte erau player de prea erau și acum nu mai e nimica. Fac de shit. Hei, poate mă mănânci face punch, să vezi ce urlă acum. I love girl. Lasă-mă în pace, girl. Găuță, lasă-mă în pace. Găuță. Hai, să te văd acum. Niciodată să nu faceți prostia asta. Nu mă mănânci. Dar nu știu ce mi s-a întâmplat, mi se vede scrisul foarte mic. Da, și... Vedeți, că-l mănânc pe ăsta, îl mănânc. Da, nu mă des... Așa. Să uitați-vă, sunt pe locul 9, sunt în top. Sunt pe top. Adică la mine nu e o minune, pentru că am fost 2000 de ori pe top. Hero. You do not hero. You do not friar. You are un friar. Rănob. Ujac, sau cum se cheamă pe tine. Cât de mare, m-am făcut. Dacă l mănânc pe ăla cu 8 și îl mănânc pe tot, ajung pe locul 5. De fapt mai mult. LOL. Da, știu că filmez, dar nu știu cât. Și, da, nu știu cât filmez. Înainte mi-a arătat aici alea de la Benedict. Acuși, nu. Bă, frate, dar ăsta nu se mai unește odată. Hopa! Te uite, Cubi! Hopa, ești mai mare decât mine cu mult. Ești cu mult mai mare decât... Mamă, cum îmi face cursorul! La fel îmi făcea pometii și era nervant rău. Pe Agario nu prea e nervant, pentru că... Știu unde mă duc, da. Așa, pe Metin sau pe alte de-ăștia, pe alte lucruri, pe alte jocuri sau pe alte lucruri, nu tot așa. Au, vine la verde, te uite, Cubi, hai că tu mai mori pe... Ia, cât m-am făcut, Scuzați că am jurat. M-am spus că este foarte captiv. Hai, mănâncă-mă! Capul tău mare și pătrat. Vreau să mișto e că scorul totuși rămâne, dar tu nu mai ești în top. Haideți să vă arăt cum îl spar pe Oscar. Imediat vă arăt. Stai că stai mai mare decât mine. Ia uitați! Păi nu bine! Dacă tu te desparți în atâtea bucăți. Eu mă despart pentru tine. Mamă, a fost odată pe top, eram pe locul 1, mișto, frate. Good. Ce prost, ăsta putea să mă mănânce. Că este mai mare decât mine.
Păi stai mort acum, dacă intră, dacă ăla pe aici. Good is good. Wajak. Te rog, please, lasă-mă. Don't kill me. I help you. Hai să te văd cum ajuți. Opa! M-am unit. Haide, haide, hai. Hop, hop, hop. Ta, Ștefan. Ștefan 12 va mânca bacteria albastră. Ba nu. Sau ba da. Mi-am ales acest schimb pentru că e mișto. Adică cel puțin mie îmi place. Nu știu, wow. Acum strâng pentru unul, Spy, este făcut tot așa din pătrățele. Și o să joc atunci fără nume. O să joc fără nume. Și o să fie mișto. Ăsta e nu cel mai mare decât mine. Am mai avut eu o bătălie cu el. Op! Tu ăsta cu optul. Lasă-mă în pace. Ned Bro Pro. N-are nimic. Te fac eu pro acum. Păi hai mă, că-s tine. Dar dacă îl mai mănânc pe Big Boss sau pe unul să te mănânc... Opa! Așa faceți. Nu joc și eu cu careva să-mi dea și mie aici mâncărică. Da mă lași în pace! Că ești dit-ai vaca și nu mă mănânci, că n-ai viteză. Uite, ia-l pe ăla cu 8, hai, ești prost. Prostule, puh! Uitați, hai să vă arăt skin-ul. Hai de capul meu, uitați ăsta! Mișto, frate! Ce bine am jucat! Dați un pic că vreau să văd cât am... Cât am pilfat. Hai, 7 minute. O să cred că asta e singura rândă care o să mai... Big Boss! Ca să știți dacă se oprește videoul... Nu este din vina mea, este din vina Bandicam-ului. Scuzați dacă se oprește așa, dar... Nu stau, adică iese și unul pe filmare în plus, dacă stau în continuu să mă uit, să văd dacă cât mai este din filmare să nu se oprească. Chiar se purât, adică am văzut eu la cineva. Nu pot să dau nume. Pentru că noi nu bârfim pe nimeni. Dacă vreți, cum am zis eu atunci când spar pe ăla mare, dați multe fidări într-un virus și uitați, de exemplu, stai că vreau să mă unesc, frate. Hai să vă arăt cum puteți să vă uniți. O duceți într-un colț și dați așa W. Eu mă unesc înainte. Uitați ceva gen așa. Iris! Ia-mi să vă arăt. Iris, dă-mi înapoi. Haide. Haide, cuțu. Hai că știu că vrei. Vii după mine, mă, jăgăsule. Dar tu nu știi, frate, de timp să-l spargem pe ăla. Păi nu te sparg eu pe tine, mă, jăgăsule. Handicapatule, lasă-mă în pace, că nu mă mănânci. Isis. Că și un pic mai... Hai, mănâncă-mă, hai. Vezi ce hack? Cum, frate, să nu te spargi? Ia-te-l pe Cuba. Am postat un videoclip de Metin în care dansam eu și cu vorbe pe o melodie, eram amândoi nișalăi acolo frumos. Mănâncă! Au! Da, deci cam atât cu acest episod, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și ne vedem data viitoare. Pa!